Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit! Haideți să vedem cum va fi luna iunie pentru cei din zodia Gemeni. Hai să vedem perioada 1-8 iunie pentru cei din zodia Gemeni. Hai să vedem perioada 1-8 iunie pentru cei din zodia Gemeni. Perioada 1-8 iunie pentru cei din zodia Gemeni. Din câte văd aici, cărțile extrase pentru voi cei din zodia Gemeni oferă o imagine destul de puternică și complexă. Este o săptămână în care adevărul va ieși la suprafață, iar potențialul personal poate exploda dacă alegi conștient, nu din impuls sau din frică. Și voi începe din punct de vedere al iubirii. Apare o alegere importantă în planul emoțional. Poate fi între două persoane, dar poate fi și între inimă și logică. Sau între a continua sau a pleca. Acum depinde fiecare dintre voi în care vă regăsiți. Doar că puțină atenție. De ce? Pentru că cineva poate ascunde adevărul sau te poate manipula subtil. Minciuni sau tăinuiri care ies la suprafață. Într-adevăr, vor exista conflicte, dar și câștiguri toxice. Ai grijă să nu câștigi cearta, dar să pierzi liniștea. Sau poate cineva din relația ta are o agendă ascunsă. Intuiția ta știe deja acest lucru. Dacă simți că ceva nu e în regulă, să știi că atunci așa este. Nu ai nevoie de dovezi fizice ca să acționezi. Ai nevoie de curajul de a crede în tine. Dacă ești într-o relație, există riscul de trădare emoțională sau chiar manipulare. Dacă ești singură sau singur, o persoană care pare perfectă poate ascunde intenții neclare. Este bine să te gândești că un partener sănătos comunică în primul rând transparent și nu te face să te îndoiești de percepția ta și nu te pedepsește emoțional. Din punct de vedere financiar sau al carierei, vei avea în această perioadă un potențial de stabilitate financiară pe termen lung. Posibil sprijin din partea familiei, o moștenire sau mai poate fi vorba de o colaborare solidă. Vei avea independență financiară, autonomie. Iar cărțile îți spun că după această perioadă nu vei mai avea nevoie să te bazezi pe nimeni, pentru că tu ești sursa abundenței tale. În această perioadă pot să spun că voi sunteți încă în așteptarea roadelor unor eforturi deja depuse. Poate o veste din străinătate sau chiar o oportunitate care se lărgește. Dacă ai muncit pentru un proiect, acum vin recompensele. Dacă ai stat într-un loc toxic din frică financiară, e timpul să explorezi alte orizonturi. Din punct de vedere al sănătății, perioada 1-8 iunie, pot să spun că aici va avea loc o vindecare, o regenerare, o speranță care apare.
Dacă ai trecut printr-o perioadă grea, acum se produce o ușurare fizică și emoțională. Posibile simptome subtile care au fost neglijate. Poate fi legat de sănătatea hormonală sau psihosomatică. E bine să îți asculți corpul, să vezi exact ce vrea să-ți transmită. Ți se recomandă să stai departe de stresul relațional și oferă-ți spațiu pentru reechilibrare. Corpul tău îți vorbește, trebuie doar să îl asculți. Surpriza perioadei 1-8 iunie pentru voi: vine o revelație profundă. Poate fi un vis clar, o informație care luminează tot, contextul unei situații confuze sau poate fi vorba de cineva care apare să te sprijine exact când te așteptai mai puțin. Este o perioadă în care Universul îți oferă o șansă de reînnoire. Dar va trebui să dai drumul la ceva sau cineva ce te ținea în întuneric. Acolo unde până acum te mințeai că totul este ok, dar simțeai foarte multă neliniște, a venit timpul să dai drumul. A venit timpul să nu mai stai să aștepți validarea celor din jur sau unei alte persoane, ci a venit timpul să ai mai multă încredere în tine. Pentru voi, cărțile vă recomandă să spuneți o afirmație pozitivă în fiecare zi din această perioadă 1-8 iunie pentru a avea mai mult curaj, pentru a gândi lucrurile mai pozitiv. De preferat ar fi să spuneți dimineața, dar dacă nu, măcar când vă aduceți aminte. E clar că dacă voi aveți o anumită afirmație în care aveți încredere și în care credeți cu toată tăria, puteți să spuneți afirmația respectivă. Dacă nu aveți, nu e niciun fel de problemă, pentru că o să vă spun eu acum o afirmație pe care, dacă doriți, vă puteți nota și să o spuneți în fiecare dimineață. Mă încred în intuiția mea, aleg ce îmi hrănește sufletul, nu ce îmi frânge inima. Sunt demn sau demnă de iubire sinceră, de succes stabil și de pace profundă. Îmi urmez lumina, nu frica. Puteți să o spuneți pur și simplu cu voce tare sau puteți să vă puneți în fața oglinzii, uitându-vă în ochii voștri și să spuneți această afirmație. E clar că depinde cum simțiți fiecare dintre voi. Cam astea au fost informațiile și pentru voi, cei din Zodia Gemeni. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o lună iunie cât mai frumoasă și să sperăm că următoarea perioadă din luna iunie este una mult mai pozitivă. La revedere!